uite, s-a așezat în poziție dominatoare, ia uite-o. Nu ești încălzită! Vreau și eu să știu cu ce te-am jignit. Nu am de ce să stau să vă ascult. Ar fi penibilă dacă ar merge așa oriunde de revelion. Nadina este cea mai slabă concurentă dintre noi. Dar astăzi ești umană. Pe mine încep să mă enervezi un pic și îmi pierd răbdarea. Corina este foarte frustrată, ca și multe alte fete. Eu, din punctul meu de vedere, nu accept o astfel de ținută. Și un pic tâmpă și un pic tristă. Ce mai dragă? Este! Ce înseamnă vrăjeală? Nu știu. Bianca, nu mai vorbi acum, trebuie să renunți când ești în top. Doamnelor, domnilor, la o nouă emisiune Bravo ai stil. Ați putut remarca, sunt convinsă, această prim balerină de la Balșoi, Moris Muntean. Credeam că de mine vorbe Regino. Dar de ce ai ales să fii diferit, să intri separat? Păi cum, de ce, Ilinca? Păi de ce? Tocmai ai spus. Că vrei să fii prim balerină. Prim balerină. Prim balerină, da. Și vreau și eu. Lasă-te, mâine facem cu tine, bine? A, bine, da. Super, da, o să fie o surpriză pentru cei de acasă, nici nu o să se aștepte la treaba ta. Iar în gală a se reține, da, vrei voi să... coborâ de pe glob. Vreau să văd și asta. Da, în șpagat, după care o iau în roată către Ritaci Studio. Perfect, abia aștept atunci gala, dar să știți că abia aștept și ediția din această seară, și chiar noi. Dacă este târziu deja noapte. Aș vrea să ne bucurăm împreună de o zi specială pentru întreaga Românie. Sunt astăzi fix 160 de ani de la Unirea Principatelor Române. Drept urmare, aș vrea să ne unim și noi într-o frumoasă lecție de stil. Pentru că avem o concurentă nouă. Pentru că avem o concurentă nouă, pentru că este fresh și foarte interesant, așa cum au spus jurații ieri. Tare curioasă ce s-a întâmplat în culise. A fost integrată sau a fost marginalizată? Aflăm totul de la ele, de la concurente. Bun găsit, fetelor! Bună, ocupați loc, vă rog. Monica, da. Am o situațiune aici cu tine, vreau să-mi dai din casă. Unde? Vreau să-mi spui cum te-au primit fetele în culise. Foarte bine, au fost super simpatice, super deschise la nou. Chiar m-am bucurat. Te-ai bucurat? Da. Dar ce transformare, să nu te recunosc după ziua de ieri. Adică de unde eram două fetițe cu două codițe, astăzi... Da, tocmai de am venit să experimentez. Azi e Coana Mare. Da. Nu? Coama Mare sau Coana Coama, Mare? Coama Mare. A, Coama, pardon. Da. Leoaică tânără, Monica. Iubirea. Da. Așa. Bine, da. Câtă vreme e armonie în culise și în platou, totul e bine, cel puțin așa mi-ar plăcea. Știu că mai stăm, mai zăbovim puțin până când intrăm și Ritaci Studio astăzi. Ilinca, unde ești, draga mea? Te-am văzut. Ai avut parte de momente senzaționale în ediția de ieri, ai avut parte și de o intrare furtunoasă în culise astăzi și aș vrea să discutăm despre asta. Vino, te rog!
bine te-am regăsit, Ilinca. Bună, Ilinca. Ce faci astăzi? Unde mergem? În parcul de distracții de la Copenhaga și vreau să iau o cină acolo. Unde, dragă? Și... La Tivoli, unde? Poftim? La Tivoli, unde mergi? Da, este un parc în mijlocul, este un restaurant în mijlocul parcului. Revenind la parcul de distracții care se întâmplă aici, în culisele Bravo I Steel, tu, Ilinca și Valeria, ați avut ieri un conflict major. Și am luat accesorii de pe cap și... Măi, fetelor, voi oricum toate vă urmăriți interesul, oricum toate vă luați din același loc. Dacă nu vreau să-mi iau dintr-un anumit loc și am anumite persoane... Știi că Zali în emisiune a pus un pantof și a zis că sunt ale Marisei? Da, și? Păi și eu te-am întrebat de unde era și tu mi-ai zis că ai luat de la o firmă? Ți-am zis că sunt de pe un site, dacă de acolo i-a luat fata, ce vrei să-ți spun? Ție, tu o întrebai pe maica ta, că de unde, o întrebai mama, spune-mi te rog frumos de unde e la pantofi. Eu n-am nimica cu tine, eu știi asta? Eu am întrebat de pe ce site, pentru că voiam să-ți spun. Ce întrebat-o pe maica ta dacă pantofi de la Marisa? Deci a reținut site-ul, despre asta era vorba. Eu dacă nu știu site-ul, nu rețin. Pe voi vă deranjează că nu vă merg joculețele astea cu mine. Eu sunt foarte de treabă, dar... Mă, dacă ar merge... Dar eu ce joculeță am cu mine? Atunci nu mai îmi dați atâta importanță. Are tare să vorbesc! Mulțumesc! Te rog să nu mai fii avocatul Biancăi, că m-am săturat. Dar nu sunt avocatul, eu tot am chestii cu mine. Ea e super ok, tu ești super ok, dar gata, fiți separat. Știi ce vreau să te rog? Când te-am întrebat de unde și este chestia de pe cap, ai zis, nu știu, nu știu, nu mă ai răbdare să vorbească oamenii, sfinte sinoie. Nu mă mai întrebați, nu vreau să vă îmbrăcați ca mine. Vorbesc cu oamenii, te-au învățat la școală, te-a învățat mama ta, că un dialog se formează între doi oameni. Eu de-am să mai copiez, să nu ții nimic din ce am eu. Femeie, tu auzi ce zic? Eu îți repet. Tu ai auzit? Eu te întreb. Eu vorbeam cu prima, tu te-ai băgat în discuție. Cine e nepoliticos? Tu ai auzit că eu spun acum la ora ce ești? E foarte agresivă. Nu, e foarte agresivă, nu se poate comunica cu ea. Este foarte mahalajoică și nu am putut să comunic cu ea, îmi pare rău. Nu-mi dezvolui scuzele. Alo, alo, bună ziua. Ești foarte nepoliticoasă și mahalajoică. Îmi pare rău, pot să vorbesc și eu dacă purtăm un dialog. Dar nu, cerei la început, îți dădeam voie să intri în conversație dintre mine și Bianca. Ești foarte mahalajoică și nu mai am ce discuta. Să mă anunțez cu terminat. Subiect închis. Ai făcut o mahalajoică pe Valeria? Da, și de ce am făcut o mahalajoică? Pentru că a intervenit într-o discuție din care ea nu făcea parte și efectiv vorbea într-una și nu mă lăsa să vorbesc și la asta m-am referit. Îmi cer scuze dacă a sunat urât, pur și simplu așa mi-a părut atunci, în momentul acela. Astăzi văd tu că ești foarte bine dispusă, mă bucur. Tu pe mine sau te amuză cele relatate eu, de Ilinca? Eu nu ți-am dat ție voie să vorbești? Eu aveam o discuție cu Bianca și a intervenit. Asta m-a deranjat. Și eu că nu ți-am dat ție voie să vorbești, nu? După aceea a fost altă discuție. După aceea. Uh-huh. De câte ori ți-am repetat eu? Ilinca, ascultă ce vorbesc. Ilinca, ascultă-mă, dă-mi voie, te rog frumos să vorbesc. Ilinca, lasă-mă să-mi spun gândul până la capăt. Nu mi s-a întâmplat doar mie acest lucru, a încercat să vorbească și Bianca, au început să vorbească și alte fete, și Irina, și Alexandra, și Ilinca efectiv nu a vrut să asculte pe absolut nimeni. Așa se întâmplă cu persoanele care se simt cu musca pe căciulă, exact așa. Așa e, Ilinca? Ilinca, problema este că dacă ea vorbește o oră, eu trebuie să-mi pierd o oră din... programul meu, adică din make-up, din ce am eu de făcut important. Discuția a început de la Bianca cu Ilinca, când Bianca a întrebat-o pe Ilinca de unde a luat un produs. Și mi s-a întâmplat și mie același lucru și Ilinca nu știa să zică de unde. Și a început să fie agitată și să nu mai poarte un dialog și să aibă un monolog în continuu. Deci, în continuu. Ca să vorbim puțin scurt și la obiect, că nu cred că interesează pe nimeni această dramă inutilă. Problema a fost în secunda asta nu e vorba doar de Valeria, din câte am înțeles. Am înțeles că nu ai ascultat ce a spus absolut nimeni din jurul tău. Este exagerat, bineînțeles. Este mult spus ce fetelor care știți situația din culise. Eu mă lași pe mine să vorbesc, te rog? Vorbea cu camera. Iartă-mă. Nu cu noi. Te rog frumos? Despre noi. Totul a pornit strict de la o pălărie sau de la o chestie de pus pe cap, că nu am vrut să-i spun de unde este. Repet, suntem într-o competiție. Același poate să vadă după ce se difuzează emisiunea, poate să vadă pe Instagram tag. Simplu. Asta a fost toată discuția și de aici a pornit tot. Toată nebunia. Da, și de ce nu le ascult? Pentru că ele, în primul rând, nu vorbesc cu mine, ele mă jignesc.
și asta mă deranjează. Vreau și eu să știu cu ce te-am jignit. Cum intru... Cu ce te-am jignit? Nu că m-ai jignit, dar efectiv voi... Voi ați impus chestia asta foarte bine, ați implementat-o la modul că Ilinca nu mai are personalitate, Ilinca nu e Ilinca și atât timp cât voi nu mă respectați, nu am de ce să stau să vă ascult. Atâta timp cât te îmbracă Marisa, este și normal. Dar nu cred că are vreo legătură aici cu Marisa. Trecem. E vorba de comportamentul pe care l-ai avut ieri. Tu nu înțelegi termenul. De asta intru mereu peste tine, pentru că nu înțelegi. Eu am fost foarte supărată. Și nu cred că am folosit cuvinte urâte în adresa fetelor și în momentul în care ai încercat tu să mă jignești a fost foarte urât. Dar pentru că nu m-a jignit nimeni în viața asta, în felul ăsta, pentru că eu încerc să am respect. Iar cuvântul ăsta nu mi se atribuie absolut deloc. Da, am plâns pentru că nu am fost jignită niciodată în felul ăsta și mai ales cu acest cuvânt. Mahalajoaică. Eu îți spun ce scrie în text. Femeie care are apucături grosolane, care se ceartă și bârfește. Efectiv, ți se potrivește mănușa. M-ai bârfit în spate de fiecare dată, că cine mă îmbracă, că ce-mi face. De fiecare dată intervin în anumite discuții și ești foarte răutăcioasă. Eu cred că te-ai potrivit mănușa aici. În momentul în care vorbești într-una, în spatele meu, și eu nu sunt implicată în discuție, mi-a dat foarte clar. Da, și tu vorbești într-una, sincer. Nu vreau să vină în apărare nimănui, dar tu nu lași pe nimeni să vorbească, vorbești doar ce vrei tu și aduci doar acuzații tuturor, nefondate, ceva ce... Pe jurați nu-i lași să vorbească de multe ori, adică te baci peste ei, chiar dacă au un punct de vedere de spus, tu ții neapărat să întorci totul, știi, să creezi o diversiune, o poveste și nu lași pe nimeni, știi? Chiar și aici s-a văzut lucrul acesta, adică nu e ca și cum face asta doar cu noi. Pe mine de ieri m-a deranjat faptul că am ajuns să ne machiem și a început. Nu a ajuns Eliza, e clar, dacă Eliza nu este aici, noi nu-i simțim lipsa, e clar că ea o să iasă și am spus că mă deranjează. Eu nu am zis că ea o să iasă. Are legătură cu mine, mă deranjează Ilinca, mahalaua și deja vorba. Deja scoți cuvinte asta din mă deranjează. Pot. Nu știu din care pod. Okay. Chiar nu mai știu. Chiar nu mai știu din care pod scoți. Adică acum nu mai știi de unde să iei informații și stai și le, știi, le inventezi. Pentru că alta apărare nu mai ai. Sunt pe cameră. M-ai jignit, ai vorbit într-una și acum ce să mai faci? De la asta a început? Ce treabă ai tu cu ea? Ți-am spus că mă deranjează să vorbești așa de concurentă de colegiile noastre. Ca să mă jignești pe mine că eu sunt mahalajoaică. Ok, continuă rolul acesta. Cum vrei, eu îți spun de la ce a pornit totul și nu fac nicio chestie de genul ăsta nefondat. De la asta a pornit? Da? Nu, a pornit știi de la ce? Vrei să-ți spun eu? Că poate tu ai uitat. Păi spune măcar cu atâta să rămânem. Da, că îți spun eu. Discuția a pornit de la Bianca, când Bianca a întrebat-o pe ea de unde și-a luat acel obiect și ea nici măcar nu știa de unde are acel niște obiect. Niște pantofi. Și eu am întrebat-o același lucru la un moment dat, de unde are o pălărie și ea nu știa de unde. Ok, am înțeles. Deci măcar bine că am înțeles de unde a pornit discuția. E clar că acest conflict nu se va încheia cu una, cu două, Bianca. Ilinca, dintr-o dată te simți atacată, dintr-o dată te simți... atacată. Cred că asta e tot ce pot să zic. Înainte văd că nu te atacai, înainte erai foarte sigură pe ținutele tale, le susțineai că tu le făceai. Acum, dacă cineva zice ceva de tine, imediat te ataci. Ilinca. Este foarte evident. Ilinca. Hai să vorbim despre ținută, Valeria. Îmi plac cizmele. Nu știu cât de mult se potrivesc cu... această rochie. Fără branduri. Dar bineînțeles că tu depășești orice regulă. Eu știam că săptămâna trecută a fost fără branduri. Nu, s-a spus mie. Două săptămâni, dar na, tu ești obișnuită să încalci regulile cu stilist, fără stilist, cu branduri, fără branduri, ok. Tu ești mai specială. Eu zic să te uiți mai întâi la tine, te rog. Tu ești mai specială. Mulțumesc. Și în mod normal, când ne machiem, nu poți să ai accent și la ochi și la buze. Ar trebui cumva să... Da, am vrut să fie puțin mai mult. Mulțumesc. Mulțumesc, Valeria. Ce au de spus jurații despre ținuta ta, Ilinca? Aflăm în cele ce urmează, te rog.
Reguli. Bună. Bună, Ilinca. Ilinca, reguli, reguli și reguli. Ce e cu brandul? Cum? Ce e cu brandul la vedere? Păi eu am înțeles că doar prima săptămână nu aveam voie. Păi, de asta nu mi s-a zis nimic. Păi, e o regulă generală. Țineți cont de regulile spuse la începutul emisiunii, că le trebuie să respectate pe toate perioadele. Dă-ți geanta jos, Bianca, ăsta, te ne pomenește Bianca, dă-ți geanta jos, Ilinca, las-o în groapa mofică, deci spatele asta, tău, dacă o recuperezi avut după telefon, jurizare, nu înseamnă că ca să nu mai avem deci, discuții fetelor, cu geanta. Sunt niște reguli impuse, nu de noi, de producție și așa mai departe, de emisiune, deci trebuie să le respectați. Vom considera că ai avut geantă, dar să nu mai stăm, să mai ieși și vedem. Astăzi, consider că în afară de acele cizme frumoase și geaca de piele care, printr-un artificiu stilistic, i-ai deschis mânecile sau nu, e o geacă ok, restul nu-mi place, pentru că nu le-ai asociat bine. Rochia aceea, acel imprimeu, nu se potrivește deloc. Da, puteai să folosești o altă rochie de asta, chiar și tip gogoșar sau apropiată de linia corpului, dar într-o singură culoare, sau dacă nu, închideai mânecile gecuței, puneai o cămașă albă simplă cu un pantalon scurt ca să se vadă cizmele și asta e. Aceasta pe care o vedem astăzi este Ilinca, cea care a intrat în competiție. O varzomăneală fără stil, pentru că ai piese frumoase. Repet, și când ai intrat în competiție, tu ai prezentat de-a lungul celor câteva săptămâni piese frumoase. Cizmele sunt frumoase, mă rog, nu sunt, sunt niște cizme frumoase. Jacheta este frumoasă, dar împreună nu funcționează tot acest mix niciodată. Rochie urâtă, sincer, rochie urâtă. Machiajul mi se pare too much. Geaca este drăguță, dar aș fi văzut-o într-o altă combinație. Rochia nu-mi place absolut deloc și mie, sincer, nu-mi plac nici cizmele. E ceva ce nu înțeleg. Dacă ultimele 3, 4, 5 ținute ale tale la nivel de compoziție au fost mult mai bine stăpânite, mult mai bine realizate, ce vă dați aici? Păi da, păi știi de ce? Pentru că a spus că nu o să mai vină Marisa Style. Eu nu am spus asta. Ai zis ieri. Eu am zis că am împrumutat lucruri și așa mi-au ieșit. Astăzi, pur și simplu, mi-am pus okay, strict le-ai obiectele mele. Le-ai pus tu împreună, da? Da. Bine. De ce nu le pui și pasta împreună la fel? Pentru că astea mi s-au părut că dădeau bine, că erau trei piese importante. Adică mă refer la geacă, care mie mi s-a părut foarte frumoasă. Și cizmele și cu geanta mi s-au părut că erau din același film. Și voiam doar ceva care să completeze cât de cât ținuta. Și până la urmă e o chestie neagră, într-adevăr, de firmă calitativă, nu asta contează. Mi s-a părut că per total dă ok pentru o cină într-un parc de distracție. Da, se amuză fetele acolo în spate. Hai să vedem cât de tare se va amuza Ilinca. La vederea calificativelor. Chiar îmi dau super mult silința și nu e chestia că... Mulțumesc. Ilinca, de tine îmi place, dar ținuta nu îmi place deloc. Mulțumesc. Da, astăzi nu e Ilinca. N-ai stil. Absolut deloc. Mulțumesc. Și indicativul tău? Indicativul meu este 10 la 1206. Vă rog să mă votați, pentru că indiferent de unde împrumut lucruri sau ce fac, astea sunt lucrurile mele și, repet, mă îmbrac de când mă știți voi, adică din totdeauna. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu, Ilinca! Nadina, ce ne facem? Se cere o schimbare majoră? Poate astăzi să fie ziua și ținuta norocoasă? Să sperăm, Ilinca! Hai să aflăm! Te-am regăsit, Nadina. Ce facem astăzi? Unde mergem și ce-i cu panteruța aia pe gulerul tău? Am zis să... Să fiu puțin mai... Da. Și mai puternică decât până acum, regină, datorită panterei. Deci cum ar veni, aveți grijă că mușcă. Da, mi-e frică să nu se arunce ca un leu să cadă ca o bleandă. Există și vorba asta. Eu zic că nu. Și eu zic că nu. Eu am încredere în Nadina. Și eu zic că nu, da. Mulțumesc, Ilinca. Spune-mi unde mergem astăzi. Astăzi fac parte din comisia experților în stele Michelin. Mergem pe la niște restaurante în inspecție, să spun. Acolo la Vlădeasa. În ce stele? Stele Michelin. Michelin. Michelin, da. Deocamdată, nu ești lângă mine, Nadina. Pe geanta aia, Nadina, scrie un nume sau mi se pare mie de aici? Coca. Coca, întoarce-o măcar pe partea cealaltă, că a fost vorba că terminăm.
Ia, la, ia te fapt să fie Coca Blumenfeld. Mi s-a spus toate că nu este de firmă în groapa mopsică. Care okay, toate da. Ce genți da, aveți? Mi s-a spus, să eu am întrebat și mi s-a spus că gențile care eu le am nu reprezintă genți de lux și atunci mi s-a spus că e brand. Să vin... E brand, dar nu e... Așa mi s-a spus, că nu se consideră genți de lux. Că se, genți e se consideră 2.000 sau 5.000 de euro în sus. Scrie numele lui Nentu, scrie, dar se nu vede scrie, de la, de la ieșire. Prenumele, nu e și numele complet. Dar ce vrei să aștept să scrie CNP-ul pe el? Da, așa a fost geantă acum, decât fără geantă, mai vine cu geantă. Mai posedă cineva astfel care de piese? Mai aveți? Nu? Mă bucur că am scăpat atunci. S-a pus. Mi-e clar, vin aici lângă mine, Nadina, că dacă stăm și vă scuturăm bine, fiecare are câte ceva, că acum asta e viața. Fierte că brandul brand. Din ele, Ilinca. Fierte pe brand. Să fim serioși, nu e chiar atât nu de vizibil. Așa. Nadina. Da, Ilinca? La gală, ai da. Avut un dialog cu Bianca. Da. În acest dialog s-a strecurat și cuvântul penibil. Dar asta e prima de vedere. Stilul pentru mine înseamnă altceva. Jurații văd altfel. Jurații vor ținute de podium. Dar cum poți să mergi la petrecere de revelion îmbrăcată în acea rochie? E imposibil. Ce ai face de rușine? Ai face de rușine în viața reală să ieșim așa afară din casă? Eu, mie la, personal, la ce te referi? N-aș putea nici la să care dintre emisiuni te referi? În gala de revelion. Gala de revelion. Te-ai face de râs așa? Da, să ieși așa la un revelion. Și așa. Tu nu te-ai face de râs să ieși așa cum erai? Nu, eu nu mă fac de râs într-o rochie cumpărată din magazine. N-ai cum să te faci de râs. Nu e nimic ca... Nadina, nu știu chiar la ce... Chiar dacă nu e cea mai frumoasă... Nu știu la ce... Nadina... N-ai cum să te faci de rușine. Nu știu la ce nivel vrei să fii tu. La nivel de societatea românească. La păi, nivel de normalitate. Uite. Nu la nivel de... Păi uite că aici... Nebunie neînțeleasă. Păi, asta sunt eu. Așa, eu așa mă îmbrac. Să vedem dacă un bărbat s-ar uita după ținta ta de revelion. Da, ca să te apreciezi, să zică, vai ce frumoasă e femeia asta, nu da. Ce nebună este și ce penibilă este. Uite, vezi sau ce... s-ar uita după o femeie îmbrăcată într-o ținta de revelion, cum am chestia asta, eu. Cum sunt jignită, penibilă și nebună. Nu te-am spus, era, deci era, nu, ți-am spus. Ce ar considera un bărbat? Deci eu dacă aș fi un bărbat și bărbații nu, gândesc altfel, că nu ar putea să se uite la acea ținută să nu se pună că arăți bine. Vai ce frumoasă femeia în acea rochie. Ori ce-ar spune asta? Nu ți-ar spune asta, dar mi-a spus că am avut ținute penibile și că am fost penibilă. Păi de ce Nadina? Cei de acasă nu cred asta. Nu, a spus că ai avut ținute penibile, deci deja ai întors toată discuția. Nu ți-am spus asta, ți-am spus că dacă ai ieșit în viața de zi cu zi, îmbrăcat așa, s-a filmat. Afară, s-a filmat ai fi ai... penibilă. Da, Nadina foarte supărată, foarte supărățică și în emisiune și în culise, pentru că nimeni nu înțelege. Ea vrea să propună lucruri purtabile pentru tot omul de se uită la televizor, că noi venim îmbrăcate în crate sau, nu știu, pom de Crăciun. Dar nu înțelege și nimeni nu reușește să rezoneze cu ea cumva pe... pe lungimea asta de undă, dar sunt convinsă că are lucruri să demonstreze, că se vede, e commander. Din punctul meu de vedere, ar fi penibilă dacă ar merge așa oriunde de revelion, în acea rochie care a avut-o în gala respectivă. Dar în niciun caz nu i-am spus că este penibilă, Doamne ferește. Eu nu consider că oamenii pot fi penibili, decât dacă cine știe ce... Așa ai luat-o și tu, Bianca? A considerat că ținutele mele sunt penibile. Nu e adevărat. Și ale ei sunt niște ținute de oameni normali, vorbeam. Asta, da, îmi consider și sunt niște ținute de oameni normali, ca și cum eu aș fi anormală. O fată din... Niște ținute de oameni normali, niște ținute purtabile. Da, și mențin părerea. Și ce am mai zis ea, nu știu, nu mi încarc eu mintea Ilinca, cu... Ilinca, mențin părerea, dar... Încerc să mă concentrez pe mine. Niciodată n-am făcut-o penibilă și nu mi-aș permite să fac nicio concurentă penibilă. Am vorbit despre ținute. Da, vorbeam ar fi și am spus ar fi. Deci, ipotetic, da, okay, dacă ai merge așa, bravo, ai fi. Bravo, bine dar că, nu că ai ești, tu e o diferență la cel la bine pământ. Că ești tu a doua după mine la... La voturile publicului, bine că ești tu aici, Nadina. Dar de doare asta, ți-e frică? Te simți amenințată? Nu, nici într-un caz, nici într-un caz. Dacă lumea mă place așa cum sunt, eu asta sunt și... Dar ce-i face? Alta mama nu mai face. Mai am o curiozitate, nu i-ai reținut până acum numele Nadinei? Cum îi spuneai? Tot timpul strigam Neghina. Serios! Doamne, să mă ierte Dumnezeu, dar nu puteam să-i rețin numele. Mi se părea atât de special, că nu puteam să-i rețin numele. Și tot timpul mă gândeam la Neghina, nu știu. Nu mă întreba că era acolo sau ce. Da. Și se termina cu a...
spuneam la început Neghina sau ceva de gen, pentru că așa rețineam eu numele ei. E greu, e greu, Ilinca. Adina cu nu în față e foarte greu. Da, n-am mai întâlnit numele ăsta până acum. Hey. Nu l-am mai întâlnit și de asta mi-era greu puțin este să îl rețin, dar acum știu, te cheamă Nadina Rosalinda. Rosalia, Kiss. Papa Isus. Ah, și Kiss. Oh. Da. Și eu Kiss. Te pup, Bianca. Kiss. Ce ținută? Din punctul meu de vedere, cred că ținuta de astăzi este una dintre cele mai bune apariții ale tale la Bravo Stil. Vai, mulțumesc. Și cea mai decentă și purtabilă, normală, ceva... Ok, e mult mai ok față de ce făceai înainte. Mulțumesc tare mult, Bianca. Un pic de imprevizibil n-a omorât place pe nimeni. Exact. Hai să vedem cât de tare reușește astăzi Nadina să vă surprindă. Te rog, Nadina. Mulțumesc, Linca. Bună, Nadina. Una. Dragă, te surprins să-mi iei fața și să-mi iei piui. Tu nu m-ai surprins chiar așa, dar într-adevăr este, cred că, cea mai civilizată ținută care te-am văzut până acum. Dumnezeu știe că ești pentru prima oară o apariție plăcută ochiului. Mulțumesc mult. Nadina, în față de ieri ești puțin ter mai bine. Ok. În primul rând nu-mi place părul absolut deloc. Parcă ai avea o cască în cap, așa arată. E foarte tapat, foarte, nu știu, arată da, dubios. Am încercat să-l tapez ca să pot să-mi pun această pamblică. Ai făcut glamour. Nu, neapărat. Hollywood, old Hollywood, așa. Mai... Old Hollywood. La fel nu înțeleg pantera pe care ți-ai pus-o aici. Okay. N-aș purta ce porți tu. Nu-mi place, dar nu-mi place deloc. Dar poartă... față de ieri arăs puțin mai bine. Broșa nu are ce căuta acolo. Da. Nu văd nicio legătură a acestei centuri cu restul ținutei. Nu înțeleg ce-i cu pâlnile astea albe. Și am zis care pâlnile? Pâlnile, are două pâlnile. Ce să faci? Să-l strumtezi, e puțin larg. Ai zis să decanteze un bilișor. Da, puteai să pui o chestiune dintr-o catifea, dintr-un rips, da, asta am din altceva. Asta am ciorapii asta... negri de mătase, geanta nu avea nicio legătură cu tot ceea ce porți. Adică, ok, unitate dată de faptul că ai alb și negru, dar atât. Franjurii, n-au nicio legătură cu centura aceea. Mai ți-ai panglicuța aia, la ce ai mai asurtat-o? Ți-ai pus nici ca... E too much. Sunt elemente frumoase. Ținuta ar fi fost frumoasă dacă ai făcut-o puțin mai curată. Nice. Mulțumesc, Cătălin. Și eu care credeam că... Nu pot. Sper să fie motivată. Greșeli multe, dar astăzi ești umană. Bravo, ai stil. Mulțumesc, Ralca. Nadina, cum am spus, ești puțin mai bine decât ieri și am să te încurajez cu un bravo, ai stil. Mulțumesc, Olivia. E revelionul pentru ea. Să fii sănătoasă, dragă. Mulțumesc. Și cei de acasă, unde și cum te votează, Nadina? Noi suntem o echipă și cred că am demonstrat ce fel de echipă suntem. De aceea, capul sus și luptăm până la sfârșit. Votați-vă la 1206. Vă mulțumesc. Mulțumesc, Nadina. Pentru că avem o concurentă nouă, profit de orice ocazie să mai aflăm câte ceva despre ea. Știți cine este cel mai mare critic al ținutelor pe care le poartă Monica? Da, pisica ei. Nu, tatăl ei. A. Cum vine asta, habar nu am, dar ne explică Monica. Hai! Zic povestea. Alo, alo, alo. Monica? Da. Dar tu știi ce geantă porți sau ai luat-o de la cineva? Știe, a zis eu și am luat-o. Stai puțin să clarificăm. Deci, ca să știți, Federer a început. Și pe ea. Deci, n-aveți voie genți. Alte de accesorii brand. Puteți și pantofi putem. Da. Deci, da, dar să nu mai fie discuții. Ideea e că nu trebuie să fie foarte recunoscibile. Despre asta este vorba. Că dacă aveți o traistă neagră, dacă aveți o geantă care poate să coste și 10.000, dar, mă rog, nu se descrie în sensul ăla agresiv, adică să vorbească brandul de la ține despre produs, este foarte ok. Nu pe noi ce ne interesa, mă rog, asta era ideea, să nu promovați chestiuni foarte la vedere.
da? Tocmai pentru că a te îmbrăca bine cu gust și avea stil, nu presupune branduri. Dar, repet, alte haine au voie. De, alte haine, genți, da. Era vorba, dar chiar să fie, și genți, dacă nu sunt foarte recunoscibile. Exact. Hai bine, lasă să tropăi cu geant. Adică, chiar... Da, se vede că pățânea de la un kilometru, da. Da, face parte din poveste, dar ajungem și acolo. Încep cu povestea sau cu tata? Eu aș vrea să încep cu tata. Deci ți-a văzut ținuta de astăzi? A, nu, e surpriză. A, e surpriză. Alte ținute. Cum mă îmbrac în general? Și ce zice? Că sunt o zuză, da, că... Nu știu ce greșit chiar așa să știu. Că sunt prea nonconformistă, că de ce nu mă îmbrac îndepies, cu toculeț, fusta până la genunchi. A, deci te-ar duce un pic și în zona aceea de mănăstire, că te-ar vrea, știi cum e, fiecare tată, fata mea e cu minte, e bine crescută, la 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 la. Da. Dar culoarea ta de păr naturală este... Sunt șatenă, șatenă deschis, dar sunt așa de cam un deceniu. Mamă, mamă, și nu te-ai plictisit? Nu, adică înainte eram un roșu mai turbat, roșu aprins. Și acum ești mai domolită. Da, acum domolită. Am mai potolit puțin. Bine, Monica, hai că mai aflăm unul despre tatăl tău. Poate chiar după emisiunea asta să știm ce părere a avut despre ținută. Da, spune-mi, o să-l povestea. Întreb. Așa, ideea că ieri la acel eveniment Battle MC, leoaică tânără iubirea, i-a sărit Monica în față. Și m-am îndrăgostit de un sunetist timid. Și am aflat că face sunetul la un concert rock. Așa că el fiind timid, am zis să iau această ținută masculină și să preiau eu inițiativa. Oh, mi-e frică de ce o să ias acolo. Monica, așa faci în viața cu de zi cu zi? Da. Așa faci, nu? Păi da, mi se pare normal. Dacă băiatul nu poate, nu știe sau nu dacă are curaj... Dacă voi nu vă vreți, eu vă vreau. Exact. O să ajungem să vorbim aici numai în d-astea. Numai în versuri, numai exact. În poeți, numai exact. În... Alexandra, revenind la lucruri mai serioase. Da. Cine este concurenta ta preferată? Monica. Dar cum așa? Da, o cunoșteam de la casting, ne-am împrietenit foarte puțin acolo și mi-a plăcut foarte mult aerul ei, așa vesel, faptul că e foarte primitoare și mi-a lăsat o senzație foarte plăcută și mi s-a părut că avem și câteva puncte în comun. În facultatea, sensul, de exemplu. Da, și că e la master la jurnalism. Și faptul că e mai copilăroasă, așa, am văzut puțin și ghiozdanul pe care l-a avut în ediția trecută și mi-a plăcut foarte mult de Monica. Am înțeles. Fii atent, atunci zic să o lăsăm pe Alexandra să-ți comenteze și ținuta, da, să vedem ce se întâmplă. Mersi. Mie îmi place foarte mult ținuta pe care o porți astăzi. Singurul lucru pe care l-aș fi schimbat ar fi fost poate la păr, adică aș fi încercat o altă coafiură. Dar mie îmi place mai ales culoarea părului tău. Mi se pare că, nu știu, te diferențiezi într-un fel sau altul de noi celelalte prin culoarea părului tău. Și mi se pare că vis-a-vis de ținuta ta pe care o porți, iese într-un fel sau în altul în contrast, adică părul cu ceea ce porți. Da. Mm-hmm. Hai să ascultăm părerea juraților, fața lor, te rog. Pe vremea noastră se juca țară-țară, vrem ostași, exact așa cum Ritaci Studio acum te vrea pe tine, Monica. Oh, ok. Ne-am hotărât. Bine. Măi, intri în competiție cu drepturi depline, arată-ne ce poți. Okay. Doar câte ceva să schimbi la ținuta ta, doar câte ceva. Ok. Gândește-te ce ai... Mă uit pe acolo. Și te așteptăm. Acolo. Da. Te așteaptă Cristina Mihaela. Pe acolo. Pe acolo, tot înainte. Am și eu un mic Ritaci. Cu parfum de atracție magnero. Toți te admire, talentă perfectă. Bravo, ai stil. Bravo, ai stil elegant. Sau ghetto, stilul tău poate ce stil de vedet. Ce făceai, Cristina Mihaela? Îmi realizam un mic retouch. Uite așa, un blush. O să arăt și eu bine. A, retușai și tu machiajul. Tu arăți, da, bine, da, oricând. Mulțumesc. Eu sunt curioasă ce veți face voi două acolo. Da, și eu. Să știi că eu am încredere în Monica. Mi inspiră o concurentă care are abilități stilistice. Am să o las să aleagă pe ea, așa cum au rugat jurații. Ai mai zis tu, dar... Promit că am să o las și vom ieși după să ne susținem împreună ceea ce realizăm. Perfect, spor la treabă, vă doresc, fetelor! Mulțumim! Noi mergem mai departe și o primim cu brațele deschise pe următoarea concurentă, Corina. Ieri n-a fost tocmai bine, ai primit prima propunere pentru eliminare din această săptămână, dar hai să vedem cum te-ai regrupat pentru astăzi.
Bun găsit, Corina! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Nu-i așa? Nu știu ce să zic! Îmi tremură puțin picioarele, dar cu puțin putere înainte. Da, săptămâna asta te-ai hotărât pe stilul ăsta? Adică să știi măcar ce ne așteaptă. Că seamănă ăsta cu cel de ieri puțin. Nu știu ce mă așteaptă de aici și povestea mea. Nu, nu. Nu. De aici și povestea mea. Merg într-un băruleț pe Moșilor să-mi dea o prietenă în cărți, că trebuie să știu ce fac săptămâna asta și cum stau cu stelele. Și cărțile cum de cu... română, geografie, istorie, în, ceva. Cărțile de... Astea, astea, cum zic eu? Nu, nu, nu. Cum zic eu e mai de, bine. De istorie. De istorie. Sau în cărțile de modă, da, și mai și bine. Mai bine fi, da. Deci să-ți dea în cărțile de modă. Să, să știi ce se petrece, da. Să știi ce se petrece. Da, să ne spui și nouă ce s-a întâmplat, că acum sunt chiar curioasă. Și eu ard. Ce faci? Ard. Ard de nerăbdare. Bine. Vorbim cu Nadina. Da. Mi-e greu să o comentez pe Corina, pentru că eu nu prea o înțeleg pe Corina. Place... Mulțumesc, Nadina. Nu era o glumă, da, ok. Îmi place trenciul palton ce este, cămașa... Și ștrampii. Roche, roche. Roche, ok. Și ștrampii. În rest, geanta nu-mi place deloc. Îmi place cum îți vine bentița și cum îți stă părul. Ghetele, iarăși, nu-mi plac absolut deloc. Corina, am înțeles că pentru tine cel mai greu moment ar fi să stai în fața juraților alături de Nadina. Pentru mine cel mai greu moment ar fi să plec acasă, lucru care nu-mi doresc absolut deloc să se absolut întâmple. Deloc, pun 9000 de cuvinte. Mm-hmm. Da, îmi doresc foarte mult să rămân în această competiție și m-a șocat foarte tare această propunere. De ieri, a juraților, pentru eliminare. Da, da, da. Da. Așa, și ce legătură are Nadina cu asta? Păi mi se pare... Mi se pare că în momentul de față Nadina este cea mai slabă concurentă dintre noi. Aceasta este părerea mea, aceasta este o competiție, este un reality show, trebuie tratat ca atare, dar chiar cred că ești cea mai slabă în momentul ăsta și te rog, nu te mai vota. Mulțumesc pentru părere. Te rog, nu te mai vota. Da, cred că e foarte evident. Adică mie puțin, mă simt puțin ciudat. O să fiu, dacă o să continue, dacă vine și mâine la fel, probabil că voi fi cu Nadina acolo în față și eu nu mă votez singură. Ilinca, aș dori să spun ceva. Corina este foarte frustrată, ca și multe alte fete care au intrat în această competiție, foarte sigure pe ele și pline de ele. Și atunci, probabil, acum sunt foarte surprinse de rezultatul voturile și de gusturile telespectatorilor de acasă. Cred că asta este ceea ce se întâmplă și eu le înțeleg că mă acuză faptul că îmi cumpăr voturi sau ce mai spun ele. Atât am de spus. În rest, pe mine nu mă deranjează pentru că știu care este adevărul. Dar aș vrea să nu folosim acest cuvânt. Nu cred că e vorba de nicio frustrare. Poate, într-adevăr, sunt șocate și avem frustrări. Și au o problemă cu asta, dar nu cred că... Toți avem frustrări, e foarte normal. Ce v-am spus eu, fetelor? Că sunt o concurentă puternică. Corina, ce ți-am spus? Că sunt mai puternică ca tine sau că, în comparație cu tine, sunt o persoană puternică. Aici este un concurs unde se demonstrează cine este cea mai puternică, din toate punctele de vedere. Absolut normal. Scuză-mă, eu cred că dacă suntem în anumite momente ale vieții noastre, e normal să avem încredere în noi, pentru că dacă nu avem noi încredere în noi, apoi cine să aibă? Da, dar când ai prea multă încredere în tine, aibă, Nadina, încredere nu este în mine. Ok, nu este în regulă. Dă-i seama că trebuie să am eu încredere în primul rând în mine. Da, cum vor sta lucrurile vom vedea, fetelor, pentru că niciodată situația nu rămâne la fel de la început și până la final. Ea poate rămâne la fel, dar se poate și schimba. Adică nu ne rămâne decât să fim aici cu toți împreună și să vedem, deocamdată. Atenția noastră se îndreaptă asupra ținutei tale. Hai măi, Corina, cu zâmbetul pe buze, așa cum te-am cunoscut și cu încredere. Mulțumesc, în fața juraților. Pe buze, Corina. Bună, eu cred că nu oricine poate purta ținuta pe care o porți tu astăzi. Ești foarte asumată, îmi place. În schimb, nu-mi plac botinele neapărat. Mi se pare că sunt mari, cu cel puțin două numere. Sunt chiar cu număr mai mic. Da? Aoleu. Nu știu, niciodată arată ca și cum ți-ar fi mari. Îmi place și geanta, dar nu știu dacă este neapărat cea mai fericită alegere. Am vrut să am neapărat geanta. Îmi place părul. Ești frumoasă, îmi place. Mulțumesc. Dragă, mie îmi place cromatica ținutei de azi, cu mențiunea că ce se întâmplă în jurul taliei putea fi considerabil îmbunătățit. Altfel, mi se pare că îți vine foarte bine, nu pot să pronunț numele designerului, care mă trimite gândul, la care mă trimite gândul ținuta ta,
un plus și pentru coafiură, mie mi se pare o cromatică foarte ok. Mulțumesc, mulțumesc frumos. Chiar dacă este supradimensionată botina, îmi place chestia asta. Că se vede, îți dă senzația de mai mare. Nu-i deloc greșit, colegii mei au punctat altceva, asta este, îmi place foarte la tare. La piciorul sănătos! Da, nu îmi place, e foarte mișto să vezi un picior extrem de subțire. Da, da, e foarte mișto ce am văzut astăzi la tine. Poate că am puțină, de cordon nu mai vorbim, că e adevărat, nu are ce căuta cordonașul așa de, de hălățel, de diftină, așa se vede. Știi, dacă n-ai fi avut, era ca un cordon luat de la un halat de diftină. E, la geanta am niște mișto, e frumoasă geanta, da. Parcă, nu știu, m-am uitat și pe ecran, se decupează bine, se arată bine. Dar în rest ești ok. Mulțumesc mult. Aoleu, eu sunt singura care nu-i place. Și cerceii sunt drăguți, arată-i dragă, devoalează cerceii. O chihlimbară, o cristală, o ceva acolo. O chihlimbară, dar acum eu nu pot să-i zic brava știri pentru cromatică, pisico. Și rujul îmi place, mi se pare că e foarte bine ales. Mie, în primul rând, nu-mi place covorul. Nici rochea, nici chestia aia pe care o porți, tolba aia. Să știu, Dumnezeu, este tolba aia acolo cu băieței de se joacă. Golf. Da, ce e tolba aia? Sunt chiar fete, nu-s băieței. Sunt niște fetițe. E o poșetă tip goblen. Da. Nu-mi place goblenul. Bine, nu-mi place goblenul, nu-mi place jachețica. Mă, înțeleg ce ai vrut să faci. Da. Dar oricât aș fi de înțelegătoare, nu înseamnă că îmi place rezultatul final. Totul mi se pare nu încropit, atenție. Deci tu nu încropești, tu chiar ai un styling foarte bine conturat. Cu toate astea, piesele mi se par ponosite. Nu-mi place să spun vorba asta, dar așa mi se pare. Okay. Hai să vedem calificativele totuși pentru Corina. Oh, am nevoie. Hai să-i, Corina. Corin, place. Bravo. Mulțumesc mult. Știți că n-a praznă. Bravo, ai stil. Bravo, ai stil. Mulțumesc. Bine, Corina! Ce-i în mintea ta acum? Oh my God, oh my God! Oh my God! Super! Acum trebuie să mă concentrez! Trebuie să mă concentrez, să vorbesc cu cei de acasă! Oh my God! Da! Vă rog, nu, să mă votați și să cumpărați cartele, nu știu. Vă rog mult să mă susțineți, să votați nou la 1206, am mare nevoie de ajutor, pentru că vine gala și... Și trebuie să iasă bine. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, Corina! Uite-o! Ce faci, dragă? Uite, s-a așezat în poziție dominatoare. Ia uite-o! Este! Mă, ne-ai băgat ceva în prăjiturile astea. Chiar... Pe mine încep să mă enervezi un pic și îmi pierd răbdarea. Ținuta aceasta pe care o porți astăzi, zici că plânge. Și un pic tâmpă și un pic tristă. Înseamnă că ne jignești. Te cunosc ca și avut așa o mică, mini dilemă. Bianca, nu mai vorbi acum, trebuie să renunți când ești în top. Dezastru total. Ieri una dintre cele mai bune ținute ale ediției. Astăzi, ce facem, Alina? Hai să te vedem! Bine că te-am regăsit, Alina. Bine că te-ai regăsit și tu. Asta e foarte important. Da. Unde? Ce faci, Linca? Am vrut să iau o gură de apă. A luat cu calciu. Da. Unde mergem astăzi? Ilinca, mă duc la un curs de pictură. Vreau să învăț să desenez nuduri. Nuduri? Da. Bărbați sau femei? Bărbați de preferință. Superb, îmi place mult. S-ar putea să vin și eu, iubi? Te rog. S-ar putea să vin și eu acolo. Doar nuduri, doar de sedor și vreau un creion, că la durează mai mult. Okay. Perfect. Da, Eliza. Alina. Bună. Mai sincer, mie nu prea îmi place lungimea fustei. Ori mi-ar fi plăcut să fie mai scurtă. Adică să-ți văd cizma mai mult și de asemenea nu-mi place terminația ei. Nu știu, cred că nu... Terminația fustei? Da, nu-mi place. Adică tivul? Da. E finisată sau? Și la fel la spate, mi se pare că este prea scurtă. Ia fusta se termină firesc într-un tiv.
Da, da, nu știu, adică... mi-ar fi plăcut să fie ori mai scurtă, ori... E tocmai lungimea ei mi-a plăcut. Nu-i place, vă clarific eu situația, dragă. Nu-i place pentru că e un tip gras. E un tip gras? Gras, da, tipul e gras. E materialul gras. În partea aia ce mă deranjează. N-a fost călcat și pare gras tipul. N-a fost presat, exact. Da. Uite că e ceva gras la tine, Alino. Ce te faci? E un tip gras. Așa. Dar îmi place partea de sus. Cred că ai făcut tu acel artificiu stilistic, nu? Cu, era o bluză, bă. E, că ai văzut, da. Nu mă deranjează. Adică l-ai prins asta, cu un telefon culise? Da. Foarte bine, ești creativă, îmi place chestia asta. Aș fi renunțat la ceas. Și de asemenea, da, aveam niște brățări, dar le-am uitat acasă și am simțit nevoia să am ceva pe mână. Dar cred că machiajul puțin mai natural mi-ar fi plăcut în cromatica asta. Dar pe total este ok. Am doar ochii puțin conturați, dar în rest... Da. Mulțumesc tare mult, Eliza. Hai să ascultăm părerea juraților. Alina, în fața lor, te rog. Mulțumesc. Hello, Alina! Hello! Dragă, da, acum, pe bune, fără Caterinca, ce a fost în capul tău în gală de ai venit în halul ăla? Îmi pare rău că ne întoarcem la acel episod mereu, dar văzând ceea ce face gurul săptămânii, să ne înțelegem. N-ai rupt styling-ul în 14, dar uite, găselnița asta cu puloverul îți face o talie foarte subțire și îmi place. Cizmele îmi plac, geanta, n-am nimic cu ea, nu e frumoasă, dar nu mă deranjează acum să mă dau afară din platou singură. Deci, e ok. Fusta îmi place. Cum ți-ai prins camerele alea? Ce să mai întindem pe aici? Ideea este ce a fost capul tău în gală de venit în costum de schi. Aveam o altă ținută pregătită inițial. Și te-ai gândit că să ne rup mațul cu costumul de schi. Nilai. Am zis să aduc imprevizibilul pentru ultima dată. Uite, fată, uite, vedeți, cu imprevizibilul ăsta o să pierdeți pe mâna voastră. Da, am zis că toate. Bine că ai fost previzibil astăzi. Și... talia atâta, uite așa bine aici, atâta. Bravo. Am zis să mai arăce un pic, am arată-te, arată-te. Da. Pe mine încep să mă enervezi un pic și îmi pierd răbdarea, iar eu sunt o persoană cu foarte multă răbdare, pentru că ești o fată cu un trup realmente extrem de armonios, da, extrem de bine proporționat, crede-mă că asta e realitatea care poate pune pe ea orice, care este evident că are un simț, o înclinare către partea asta de estetică, de stilism, de ce vrei tu, și cu toate astea reușești să o stâlcești. Adică, Alina, ca să pui fusta argintie cu cizme argintii, cu geanta argintie, piesele alea trei, argintiu cu argintiu cu argintiu, trebuie să fie amazing ca să meargă bine împreună. Da, mă, dar nu e. Dacă nici eu îmi pun pulover albastru Klein, dar am și un detaliu foarte violent sub forma unui toc roșu, care este foarte vizibil, restul fiind nedomolit de această mare de argintiu, s-a ales praful de ținuta mea. Și terminăm totul cu un ceas masculin, da, care nu are nicio legătură cu restul pieselor. Pa, Alina. Că nu este acel ceas masculin care să-mi fie nu statement. Este, da. Păi, și ce-am făcut? În afară de partea de sus, că și-a marcat frumos bustul și creativ. Da. Este foarte creativ ceea ce ai făcut din puloverul ăla și se vede un bust mișto. Restul e dezastru, sunt piese frumoase, dar e dezastru. Nu. Fără cerceloiul ăla în urechi, că dă-i bădurească, că ei îi plac. Mie îmi plac. Și rămâne capul și bust, partea de bust frumoasă. Restul nu merge, clar. Are dreptate. Eu nu îi țin partea. Alina, dacă n-ai fi avut cercei ceasul, cizmele neapărat, adică probabil aș fi pus niște cizme, nu știu... Da, mă, un vișiniu putredă, probabil aș urmez mult mai bine. Geanta, iarăși, nu mă dă pe spate. Mie, schimb, îmi place fusta și cu bluza cum vin. Cred că ai fi putut avea cel mai bună ținută din seara asta. Dacă da, nu aveai cizmele, geanta, ceasul și clolele. În schimb și ție, Cătălin, și ție, Moriț, v-a plăcut foarte mult ștersura de ținută, iartă-mă, Corina, pe care o porți. Alina, bravo, ai stil. Simt nevoie, Regina, am zis și eu. Te rog, zic, da, te rog. Te rog eu să zic, bravo, ai stil, Alina, mie-mi place. Mulțumesc. Hai că-ți dau și eu bravo, Steve. Mie îmi place dacă scoteai cizmele, geanta, cercei și ceasul, da, îmi place. Mulțumesc. Dacă și cu parcă se plimbau într-o barcă, dar erau trei într-o barcă pe vremea era mea. Era Ițic, Bulă și cu Ștrulă. Nu, no, nu, no, nu, no, trei într-o barcă. Trei într-o... Noi suntem bine, două cu doi. Da. Cătălin, în ce barcă te urci? Ia. În aceeași barcă. Vreau să urmezi cu punzi. Ah, bine. Regino. Este, Doamne ajută. Tu, Alinuțo. Alina, nu te duce, nu te duce. Stai un pic, spune-le celor de acasă indicativul. Dragilor, am mare nevoie de voi, așa că votați 2 la 1206. Vă pup! Mulțumesc tare mult!
domnule, că-i vin bine combinațiile astea de maroș. Știe ea că a luat câte 4 steluțe pe bandă rulantă, așa când le-a propus și ce a zis? Tașca a trecut o săptămână, ia să mai propun o dată. A mai trecut o săptămână, asta zic. Hai, vină, Irina. Am regăsit, Irina. Am regăsit, Irina. Ce faci astăzi? Foarte bine, ca de obicei. Mă bucur. Unde mergem? Și eu. Uite, avem o sărbătoare în familie. Așa. Și o să petrecem în sânul familiei astăzi și fiecare se îmbracă cum se simte confortabil și bine. De când am mai auzit expresia asta? Îți place în sânul familiei? Vom petrece în sânul familiei. Și o imaginez cum să petrece în sânul familiei. Eu tot petrec în sânul. Da, da, petreci da, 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 te cam petreci. Cam da, îmi place expresia, dacă n-am auzit-o de mult. Dragă, de mult. La noi așa se zice. Și la noi se zice la fel. Petreci în sânul familiei, ca tu petreci în sânul familiei. Dar și Ilinca petrece în sânul familiei. Dar ce, da, bine petrec, da, Ilinca. Dar cum să zic bine. Corect? Da, petrec și... Păi nu, da, așa se zice, corect. Era dor de expresie. Ok. Ia uite-mă, da, petrec și familie, eu în sânul familiei. Cu voi, bine? Mă simt intimidată. Îmi cer scuze, țin cartonașul. Ține, Regino. Țin cartonașul. Mamă, ce privire aruncă fetele. Da, săgeți otrăvite, ca de obicei. Sunt aici. Da. Ilinca. Să le ascult. Ținuta este bunicică. Da, mai tărișor, păpule. Zis că e ținuta bunicică. Frumii, zi mai tărișor. Ținuta este frumoșică, îmi plac cizmele. Mulțumesc. Gentuța și... Geanta, dragă, geanta. Geanta, că e și mare. Da, e ok, nu știu ce să zic. Mulțumesc. E ok, fără prea multe detalii, bine. Atunci vreau să ascult părerea juraților. Ei cu siguranță vor sta, vor analiza, vor despica firul 4, vor decompune și vor compune la loc ținuta Irinei, te rog. Mulțumesc, Irinca. Măi, ai o ținută foarte frumoasă astăzi, pentru că ai niște picioare și tu foarte frumoase. Mulțumesc. Îmi place, uite, pot să spun astăzi pentru tine tot. Și cum ai combinat... Doamne, de când n-am mai auzit să spun asta, da. Aici în competiție mă refer. Sânul familiei. Da, poate că și asta cu sânii... Sânii, da. Stau mult la filmări și... Da, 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 sânii. Glumim. Deci, cum ai combinat acest coldurile cu... Mai ai o bluză pe dedesubt, nu? Da, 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 am o cămașă, o... Ursoaică asta mică cu... Păi o să ieșim și pe terasă și atunci frumos, m-am asigurat. E foarte frumos, chiar și geanta asta care nu e cine știe ce... Mi-a plăcut forma. Da. Nu, e o formă extraordinară. E o formă, fete. Te talangă de vacă. Mi-a plăcut. Ai văzut vacile alea în Elveția mea? Nu. E așa, e doar că e maro. Nu contează, e o geantă talangă de vacă. E ok, îmi place. Mulțumesc, Cătălin. Și eu aș vrea să ni revenim, că este cea mai bună ținută ediție, după părerea mea. Mulțumesc. Deși e pe anunță de maro, iar mie în general nu-mi place maro. E și spre roșcat aici. Aoleu, m-ai încurcat cu asta. Leopardul e maro. E cu negru. Maro, da, e maro pătat. Da, da, e și puțin maro. Maro bine. Bej, alea. Maro bine. Și au și trecut frumoasă două săptămâni ținută. De la ultima ținută. De la ultima ieșire în maro. Maro, deci mi-am permis, da. Te-ai petrecut frumos, dragă, n-am ce să mai comentez. Mulțumesc, Raluca. Iubita mea, eu să zic că mie nu-mi place foarte tare ce ai făcut astăzi. Mi se pare că te-ai asortat exagerat de mult. Texturile materialelor mi se pare că nu se potrivesc între ele. Da, aș putea să fii mai aproape, dacă vrei să vezi. Mie, place. Asta încerc să le tot spun fetelor. Uite un exemplu de ținută, da. Formată din piese care costă puțin spre foarte puțin. Mă rog, sunt piese mai mult decât accesibile, care puse împreună la oaltă, așa cum le-a pus concurenta, alcătuiesc și din punctul meu de vedere cea mai bună ținută a acestei ediții. Ei, lasă-mă! Da.
cu mențiunea că jacheta din blană sintetică și shortul din catifea reală să mi se par două piese absolut superbe. Mm-hmm. Bravo, dragă, superbe. Bravo. Deci, și layering-ul e foarte reușit. Mulțumesc. Bravo. Într-adevăr, sunt de la magazine foarte accesibile și poate să le-am văzut oricine. Cu piese la magazine accesibile și am apreciat felul în care le combin. Magazinul tău, dragă. Da, magazinul nostru. E magazinul acela tuturor. Care îmi place mie. Și la Luca mă târăște bine în toată lumea. Da, e tare, chiar poți să faci. Da. Păi hai să vedem atunci calificativele, cred că... Bravo, stil. Mulțumesc, Moris. Irina, poate o piesă pe viitor, astăzi îmi mențin părerea. Cu siguranță o să te impresionez data viitoare. Cu siguranță. Mulțumesc. Și te-a băgat sub apă. Bravo. Nu te mai îmbraci niciodată. Mulțumesc, Raluca. Bravo, stil. Mulțumesc, Cătălin. Și cei de acasă te susțin de asemenea. Da, în primul rând vreau să le mulțumesc că sunt alături de mine și mă votează și mă susțin și îndemn să fac asta în continuare, să mă voteze. Indicativ 5 la 1206. Vă pup și vă iubesc. Mua! Mulțumesc, Irina. Mulțumesc, Ilinca. Cristina. Da. Mihaela. Da. Monica. Dar ce face? Sunteți gata? Gata! Da. Și ia uite frizură nouă! Da, tare curioasă cum arată și ținuta. Haide, vină Monica în platou! Acum! Ai stil când te-ntorci pe stilero. Dai cu parfum de atracție magnero. Toți te admire, talentă perfecto. Bravo, ai stil. Bravo, ai stil elegant sau ghetto. Stilul tău poartă ce stil de vedetă. Formele tale este pus pe copertă. Bravo, ai stil. Să zic, Monica, o schimbare clar. Da. Nu știu dacă e de bine sau de rău, dar asta ne spun jurații. Chiar acum te invit în fața lor. Ai stil când te-ntorci pe stilero. Dai cu parfum de atracție magnero. Toți te admire, talentă perfectă. Bravo, ai stil. Monica, genul acesta de coafiură și genul acesta de machiaj te-am atrezat la maxim. Semen cu Vivian Oestu tânără. O, Doamne, să rămână. Da? Jur, semen cu Vivian Oestu tânără. Când ai intrat, semăna cu Violeta Andrei. Nu, când a intrat? Când a intrat? Când a intrat? Când a intrat cu părul la mare. Da, Revelion 81. Da. Violeta Andrei. Uite, da, vezi ce transformare? Da, de la Violeta Andrei la Vivian West. Da, mă, dar Violeta Andrei era frumoasă. Era spectaculoasă. Da. Ioane din copilărie. Avea pe ambele părți. Era una de cele mai frumoase femei din este din România. Da. Nu vreți să o chemăm și pe Cristina Mihaela? Ba da. Păi hai să o chemăm și pe Cristina Mihaela. Și poate mai genezi ceva. A, de bine vrei să zici? Nu vreau, păi da, acum am terminat ce am putut zis de bine. Înainte sau să spuneți de orice, bine. Vreau să vă spun eu că Monica este una printre singurele concurente care au colaborat cu mine, Dumnezeule, deci și-a ales deci ea... Degeaba a colaborat. Hai mă, Raluca, cum ai, mă, treaba Cristina, că e superbă, dar mi-e place foarte mult. Pasma legată la brâu. Doamne, mi-e place să... Am vrut să... Uite. Dar chiar ascultat. Pentru sfatul tău, că am vrut să, ai zis să fiu mai feminină cumva și am încercat a te am făcut asta! Da! Asumă-ți! Nu prea mă fac înțeleasă înseamnă, nu trebuie să lucrez puțin la mine, auzi? Dar trebuie să-i dai, că te-a ascultat! Păi, dar n-am făcut eu asta, ce să-i dau, Raluca, că nu-mi place dar a ținut cont de sfaturile tale și uite, ea chiar și-a ales elementele singura, adică a eu... A lucrat până în mână ca să mă simt prost? Dumnezeule! Are nu. Și, na, uite, s-a așezat în poziție dominatoare, ia uite-o! Nu, doamne! Ia uite-o, ce e asta-i frumos! Dumnezeu! Dă-i cu parfum de la Magneto! Dă-i cu parfum Magneto, Mai, că nu poți să stea cu bocanci așa, nu? Nu e poziție de bocanci așa. E bună și asta poate o impresionăm pe Raluca și vede feminitatea din noi. Păi nu văd, adică din tine, da, tu dă-te spre Cristina. Da, dar este. Restul ținute este foarte frumoasă și eu sunt foarte mulțumită. Nu este o ținută. Pentru că Monica a colaborat cu mine foarte bine și mi s-a părut că este o fată super ok, care chiar știe... Are abilități, da? Da! Ok, chiar are. Da, chiar și-a spus... Mi le arată? Mi le arată și ce crezi atunci? Mă, atunci merg pe mâna ta, Cristina. Te rog. Sigură că mâine o să fie superbă dacă are abilități. O să vezi. Sper să vă placă. Aleluia, Doamne, mă bucur că ți-ai schimbat părul. Eu când ai intrat, parcă aveai o cotoriță în cap. Ce e cotoriță? Nu știu. Ce e? Spenia la noi, în Ardeal, așa se spune, în care culegeau bunicuții și din grădină legumele, fructele, știi? Fel de coș, așa. Da, din nuiele îmi plăcea. Da. Cârniță. Foarte, nu-mi plăcea. Stă foarte frumos cu părul așa și cu machiajul, îmi place. Te mai salvează bocancii.
clar este mult mai bine decât atunci când ai intrat pentru prima. Mulțumesc mult! Toată admirația mea pentru ce se întâmplă în zona capului, doar că mă lovesc de această problemă. Mi-ar plăcea să te văd pe tine ițită după un gard. Deci adică tu să apar la mine ițită pe după gard, deci să văd doar capul ițit, dar să nu văd ce se mopsește în jos. Că dacă n-aș vedea ce se mopsește în jos și aș vedea doar o ițire pe după gard, da, ar fi superb. Da. Este nefericit. Puteai să păstrezi bocancii și pantalonul și să găsești altceva în Ritaj Studio pentru partea de sus. Și cu coafiura și pe machiajul aferent. Hai să dăm calificative! Da. Monica, ești la început, sunt convinsă că o să-ți găsești echilibrul la un moment dat. Pentru păr, make-up și că ai schimbat pantofii, eu îți dau un bravo. Mulțumesc mult! Cum era? Corul bocitoare la nu e bine, dar continuați! Dar ne-ai promis! Dar nu, am zis de mâine, dacă o fi! Dar mâine, până mâine, este astăzi! De mâine a zis! Mulțumesc mult, oricum! Asta e? Ai primit o steluță, dar știi ce înseamnă asta, din păcate, Monica? Rămâi fără niciuna, pentru că o steluță se ia din momentul în care ai ajuns în Ritaj Studio. Mâine. Mâine, dar deocamdată poți să le spui celor de acasă indicativul. Bună, votați-mă, vă rog frumos, la numărul 11, la 1206. Vă mulțumesc mult și doar voi mă puteți ajuta să evoluez în arta stylingului. Mulțumesc, Monica, mulțumesc, Cristina Mihaela. Mulțumim. Te-ai bine, Cristina. Te întorci pe stilero, dai cu parfum de atracție magnero. Te admire, talentă, perfect. Bravo. Păpușică cu fundiță. A plecat la grădiniță. Păi nu cred, cred că are totuși altă poveste, nu, Valeria? Da. Da, hai să auzim. Bine te-am regăsit, Valeria! Bună! Dar de ce ești supărățică și totuși cu zâmbetul pe buze? O strânge funda de cap. O strânge cap. Funda? A prins așa. Dar-i drăguță funda! Raluca e invidioasă și-ar dori și ea să-și facă din părere. Asta e adevărat. Treaba asta, asta n-are cum niciodată. Nu strânge, atunci... e foarte comodă. Eh, deci... vezi? Da, ia, pentru că eu credeam că te strânge, na. Trebuie să zică ceva, îți dai seama. Exact. Lasă-mi pace. Nu o băga în seama. Răutăcizm. Exact. Spune-mi unde merge astăzi. Astăzi merg să iau lecții de franceză. Oh, hai să începem. Mademoiselle, ba bonjour. Voyage au pays de merveille, scrie pe poșeta concorentei. Ce scrie? Un voyage au pays de merveille. Pays de merveille. Da, nu știu ce scrie. Deci nu te cred. E în țara minunilor. Păi nu ți... De-aia am zis că merg să iau cursuri de... Cursuri de franceză ca să înțeleagă de ce scrie. De la cine, dragă, ei? De la un profesor, că doar nu de la mine. Cum îl cheamă, dragă? Lor fi chema. Mont Blanc ceva. Paul, Paul. Belmondo. Monsieur Charles. Monsieur. Adică ești Charles? Da. Eu știu în franceză doar bizu. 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 Asta e nume de câine. Da, e și pupic. Dar mai învață o dragă ceva ca să treacă bariera, să treacă frontiera la graniță fără pașaport. Da. Din dragă frumos, je t'aime. Mm-hmm. Je t'aime. Frumos până la urmă. Nu știu dacă declară asta în continuare, pentru că susține în culise faptul că sunt anumite concurente în competiție care nu fac ținute, dar nici nu pleacă acasă. Mă, parcă sunt altele care tot nu fac ținute, dar tot pleacă acasă. Și eu plică să mă bătești pe ele. Și să rămână aici cu forța. Dar le botează lumea. Da. Trebuie să recunosc că aș fi avut așa o mică, mini dilemă. Ținuta aceasta pe care o porți astăzi, zici că plânge. Și un pic tâmpă și un pic tristă. Eu, din punctul meu de vedere, nu accept o astfel de ținută. Ce înseamnă vrăjeală? Nu știu. Ce faci tu tot timpul cu noi aici? Ce faci, dragă? Este, este, ai luat. Go. Bravo, I still.
Eu consider că Nadina a scos chiar foarte mulți bani din buzunar. Dacă aveam, probabil veneam cu foarte multe branduri, cum vine Ilinca. Dacă eram așa, n-așa bogată așa. Da. Mă rog, cum spuneți voi, fetelor? Bine, zic asta, da, asta pentru este o chestiune că... care se va vedea foarte ușor, fetelor, nu vă paranoizați, pe bune. Corect. Se va vedea foarte bine pe social media în comentarii. Dacă ea va avea niște comentarii, nu știu, infinite, în care lumea va spune, te iubim, ești a noastră, nu știu dar ce, Maurice, este foarte clar diferit, că... Maurice, este o lume diferită, cea a Instagramului și a online-ului și oamenii care stau în fața televizorului și ne votează pe noi. Eu sunt de acord cu tine, să știi. Adică sunt total diferite. Poate oamenii care stau în online nu stau cu telefonul în mână să voteze. Nu votează neapărat. Da, dar nici, sau poate nu-și permit să voteze, nu știm. Sunt foarte multe variabile. Rămâne să vedem ce se va întâmpla, fetelor, pentru că știți cum e. Dacă ar fi într-adevăr așa, un ciorul nu merge de multe ori la apă, până la urmă, oricum, puterea telespectatorilor e cea mai mare din lume. Ținuta cum arată, Nadina? Sincer să fiu, îmi place mult mai mult decât cea pe care ai avut-o ieri, din cauza proporțiilor. Te avantajează foarte bine lungimea pantalonului. Așa mi se pare, în combinație cu ștrampul și cu pantofii stiletto. Îmi place mult ce ai făcut astăzi. Jurații te așteaptă, Valeria, așa că nu mai pierdem timpul, te rog. Nu te avantajează ținuta asta. Nu e ținută frumoasă, chiar dacă ești ton sur ton. Dar mi-a plăcut că e ceva pe mărimea mea și am zis, oh, perfect. Da, dar uite cât de rău stă. Ori nu te-ai închis la contranasturile. S-a întâmplat ceva acolo cu blazerul. Vezi un da, colț. Da, în partea de jos iese un colț. Iese acolo, un colț acolo. Urât, foarte urât iese. Nu știu, nu-mi place. Ținuta aceasta pe care o porți astăzi, zici că plânge. Deci sacula așa, pare mi se că plânge, nu știu de ce, așa îmi dă mie impresia că plânge, efectiv. De la umerii aceia goi, de la ce-i cu motoacele alea, cu ghemurile alea, ce-i cu ghemul ăla de lână acolo în geantă? E un ghem de lână sau mi sau sunt... Alea sunt sau mi se pare mi sau sunt două mingi? Niște... Două bile. Două bile, păi știi care... Sunt din culise luate, am înțeles, ca să nu fie geanta da, goală. Da, mie mi-a plăcut cum se asortează cu roz. Ținuta ai plânsă, am plâns cu toții, nu-mi place. Okay. Acum mă refer strict la partea capului. Mă duci cu gândul la Ariana Grande. Nu știu dacă ai vrut să faci asta sau nu, dar mi se pare că semănați oarecum. E frumoasă, ea e frumoasă rău. E foarte frumoasă, rău. Da, am și spus. Nu știu dacă mi se pare doar mie sau nu, un crac parcă este mai lung decât celălalt. Nu ți se pare. Și un crac e mai lung și o parte așa mai lungă. Așa este. Ești micuță, cauza... ești foarte slabă. Și mi se pare că ți-e foarte mare costumul ăsta, nu știu. Pulmea este mărimea mea. Mâna, unica chestie care e copii. Știu, copii, dar arată fost... mare pe tine. Pare că ți-e mare. Plus că nu e bine lucrat. Un crac e mai lung, altul mai scurt. Aici, e în zona sacoului, iarăși se întâmplă ceva. Dar tu ești foarte drăgălașă. Ți-am spus, mie îmi place mult Ariana Grande. Și cumva doar aici, în partea de sus, mă duc cu gândul la ea. Mulțumesc. Tu ce zici, pisico? N-am ce, adică da, a zis da, că ținut are un tete, așa, știi? Da, un tete. Un tete, adică... Un tete, că e și un pic tâmpă și un pic tristă. Da. Mai completez? Nu mai completez Ilinca, pentru că am tot completat, dar am rămas necompletat eu asta. Până la urmă și... Calificativele, da. Nu. Nu. Mulțumesc, oricum. Îmi place doar aici, în jos, nu-mi place. Mulțumesc. Naia-s, Valeria. Deci suntem compleți cu toții. Și am făcut, suntem incompleți? Nu compleți, a. Adică ați dat n-ai stil pe linie. Am cum dat ar veni. Ce-am dat. Valeria, cei de acasă sunt alături de tine, sunt convinsă că te susțin. Spune-le unde te votează. Nu am destui bani în buzunar, că mă susțineam singură, dar face altcineva. Lasă că te votează ei, tu ai încredere în ei mai mult decât în oricine. Da. Dragii mei, indicativul meu este 3. Astăzi nu am avut foarte mult noroc, dar sper că voi sunteți încă lângă mine. Să mă votați la 1206. Mulțumesc. Mulțumesc, Valeria. Eliza a mai încercat un stil asemănător într-o săptămână trecută, nu i-a prea ieșit atunci, dar astăzi vedem dacă încercarea moarte are sau e nu. E cu noroc, Ilinca. Așa să fie, Eliza, hai!
dar aș fi dansat și eu foarte tare pe melodia asta. Cine vine pe tine că nu mă ajută astăzi, sunt un pic dulăpior așa, dar sunt foarte drăguță. Nu e adevărat. Am simțit nevoia de compliment, de mulțumesc. Eliza, dragă, dar ce atitudine avem și ce energie! Ți se trage de la outfit? Eu de obicei sunt o persoană foarte pozitivă, pe energie, îmi place muzica, mereu dansez când fetele defilează. Păi vreau să văd asta în fiecare zi, măi Eliza, nu ne priva de asemenea energie și bună dispoziție. Așa facem, gata. Spune-mi care-i povestea. Ilinca, astăzi sunt pe mode moderne, part 2. Cred. Da? Da, da, partea a doua. Așa, da. Partea a doua. Tractorașele, part 2 de asemenea. Da. Cu sfaturile de la jurați, bineînțeles. Și merg la un festival de muzică techno. Bine! E, iar nu vă convine acum nici de festival, nici de muzică, nu vă convine nimic, nu vă convine astăzi. Dar ce cați, mă rog, cați, sper că se înțelege că este o greșeală asumată. Distracție, dans, ce muzică. Ce cați tu la un festival de muzică techno? Îi plac house. Experimentăm. Defilând pe această piesă. Păi e în drum spre Lopez. E Moris. E încălzirea, Moris. Mulțumesc, Ilinca. Iată. Nu mă convinge explicațiunea. Bine, mi-este clar, da. Vreți să analizați ținuta Elizei, dar mai dați-mi un scurt răgaz până o întreb pe Monica ce părere are. În primul rând vreau să te apreciez foarte mult pentru cum defilez. Sper să ajung în acest concurs, să nu mai am două picioare de sân și să merg ca tine. Vrei. Ești foarte așa. Îmi place și ținuta, îmi place că ai mers în zona sport. Singurul lucru pe care eu l-aș fi schimbat ar fi fost culoarea jachetei. Mi-ar plăcut ceva, un mov, poate... Ca să fie okay. Așa... Tot o culoare puternică. Da, o culoare, da. Negru ăla mi se... În rest îmi place și îmi plac foarte mult pantofii, dar na. Mulțumesc. Da. De la sine înțeles. Da, sau nu, Monica, până la urmă. Știi cum e? Gusturile nu se discută, ele se dispută în cadrul competiției noastre. Nu mai pierd timpul, nu e așa? Pentru că îi văd pe jurați dornici să analizeze ținuta Eliza în fața lor, te rog. Cățușcuța, avem o singură problemă. E ceva ce nu se coagulează, nu știu cum să-ți explic. Adică ai pus tu frumos albastru cu albastru, bustieră cu un colanțel, un bomber hăisit pe un număr pe care l-am tot pitrocit în competiția asta 4 sezoane. Uite că vine la Luco și intră al cincelea. Am văzut, dar n-am cercel, uitasem de acest cercel mopsic. Sunt doi, dar știu, da, am la faliera. L-au folosit multe fete drept unică piesă de rezistență. Eu am rog, să-i pun rezistență. Pe amândoi. Da. Ochelarul 90-ist. Sneakersul recunoscibil. Avem un racord în sensul în care găsesc nuanța din ciorap în nuanța de pe bustieră. Și cu toate borsetă. Astea... Cu toate astea, de pe borsetă, scuză-mă, nu se coagulează situația. Eu, unul, nu accept o astfel de ținută. Ce e aia? Să vii ca la sală. Ce e aia? Să spui doar un bombă? Am vrut să pun ceva mai bufant în partea de sus, pentru că Adidas și sunt destul de mări. Ești ca la sala de sport și atât, mic, ceea ce nu este o ținută de bravo. Înseamnă că ne jignești. Nu este o ținută de bravo, ai stil. Deloc. Ce e aia? Adică eu înțeleg ce ai vrut să faci. Tipul ăsta e styling, da, a fost mega asta pitocit, s-ar vedea după cum mai bine? Spuneam. Dar gata, e prea bătut, prea bătătorit. Dacă veneam așa, de exemplu. Nu, dragă, trebuia să schimb bustiera. Bustiera e meschină. Nu vreau să ai albastru cu albastru, galben cu galben. Ia stai, dragă, stați puțin, s-o vă la televizor. Dă-ți borseta puțin jos, te rog frumos. Lasă-mă să mă uit la tine la televizor. Prieten, deci nu mă uit în realitate, că în realitate te văd, ești foarte bine. Dar lasă-mă să te văd la televizor cum arăți. Arată gata. Bine cum să arate. Da. Oh, eu îi dau să știi pe cuvântul meu. Ai pătrățele? Da. E treaba cu oh, eu îți dau. Merg la sală. Deci sunt sport, se leagă, nu? Faci spagat? Nu, fac roata. Faci roata. Roata. Dai să nu faci întindere roata. Dacă roata. Nu știi încă. Roata. Ia. Ei, hey, bravo, știi. Hey. Hey, dragă, eu îți dau. Spotul din picioare. Ai un corp absolut super. Și podul din picioare. Mă, Eliza, ai grijă interes. Că nu ești încălzită. Ce ți-a zis? Mama, ușor. E, dacă mă chinam puțin, nu-i așa. Dar măcar intenția contează, Moris. Contează, așa de acord. E. Bă, cam iese. Eu-i dau să știi. Să mor, mie îmi place cum e îmbrăcată. Ce să iasă, mă?
Mie îmi place moda asta de sporturi de-astea. Unde era, Luca? Ai văzut după cineva așa îmbrăcat la Bravo? Ai stat până acum pe bune? Adică eu m-am uitat și eu până Cătălin, să vin măcar eu. Încerc. Dar țin cont de sfaturile voastre. N-am văzut ceva. Iar asta nu este o ținută. Deci a luat o ținută de la magazin, așa cum este, și o ținută de 2 lei. La croitorie. Mă rog, e ca și cum am luat-o de la un magazin de sport și aia cu, ți-ai pus-o cu schiurile alea cu în picioare. Că și dacă aveam corpul ăsta, veneam așa îmbrăcat pe aici. Bune. Păi da, hai mă la Luca, mă, ce dracu, unde-i stil? Unde vezi stil la asta? Sau ceva... E pe sport mai modern, așa, mai întins la maxim, da, dacă și tu și se pupă. Înveche, se pupă... Îl dau jos și pe ăsta, gata. Iubita mea, ai un corp Dumnezeule mare, ce ai putut să creezi. Da, mulțumesc. Ești bine de tot, știi, ești conștientă de asta, pentru că mă gândesc că tocmai de asta ai permis să te îmbraci. Oricum, așa. Eu sunt aici să încerc zone și să învăț. Consider că ținutata de astăzi era foarte potrivită pentru o zi în care mergeai în parc la jogging sau cu prietenii, dar pentru emisiunea, într-adevăr, nu este tocmai... Adică nu e de Bravo, ai stil. Dar dacă te duceai la plimbare în parc sau să alergi, da. Ar fi fost ok, pentru că era foarte fashion, dar... Cam atât. Problemă, încercăm mai mult. Calificative pentru Eliza? Nu, pentru parc, dar pentru aici, nu. Ok, mulțumesc. Mulțumesc, Maris. Mulțumesc, Cătălin. Raluca? Mulțumesc, Raluca! Steaua sus răsare, ca o taină mare. Steaua strălucește. Ne mănâncă de vii, Cătălin, potoliți-vă. Și lumii vestește. Obosită la ora asta, eu știu că e cam trânt, da. Eu m-aș îmbrăca așa pe cuvânt, m-aș veni și în jur așa în coțopede dacă mi-ar fi stat așa. Ce face bătrâneța asta de noi, vezi? Bine, Eliza, lumii vestește indicativul. Dragii mei, vă vestesc indicativul meu. Votați 7 la 1206. Mult, mult, mult. Vă rog, vă pup. Mulțumesc, Eliza. Mulțumesc. Dragilor, nu uitați că trebuie să vă susțineți neapărat concurenta preferată, trimițând SMS doar cu indicativul acesteia la 1206. Costul unui vot valid este de 1,25 euro cent TVA inclus. Tariful este valabil în rețelele Orange, Vodafone, Telecom și Digimobil, dar și 1,23 de euro cent TVA inclus, valabil pentru Orange Prepay. Votați-o, susțineți-o și duceți-o până în marea finală. Alexandra... Stă cernită toată. Cernită. Spuneai într-o ediție trecută că noi două suntem pe aceeași lungime de undă. Tare mie că și astăzi am fost, măi, Alexandra, ia uite ce ne-am potrivit îmbrăcat. Bine, așa. Ți-am zis, Ilinca, există o telepatie foarte asta puternică zic, între asta noi zic, două. Tocmai. Hai, vino să o dezvoltăm aici mai mult. Piesa a lăsat o mască pe Raluca. O simt, piesa, îi place mult. Sincer, chiar vreau să dau șezam pe ea. Cine cântă asta? Chiar mi s-a părut interesant așa. Rile. Bine. Înainte a vă mărturisi povestea mea, aș vrea în primul rând să îmi cer scuze pentru ceea ce s-a întâmplat în ediția trecută, atât pe față de jurați, cât și față de Cristina Mihaela. Cred că am exagerat oarecum cu expunerile mele și îmi pare rău pentru asta, nu se va mai repeta. Voi încerca să fiu puțin mai echilibrată și mai ponderată și veți vedea și voi acest lucru, chiar îmi pare rău. Doamne, zici că plutim pe un norișor. Da. Alexandra este viitorul președinte. Așa este, cu toții te iertăm, sincer, fiam și uitat. Da. De ce să nu? Așa, dar te iertăm, gingașă ființă. Mulțumesc că aveam așa niște emoții, Raluca, și mă gândeam, da, dacă nu? Voi aveai beneficia o piatră pe suflet de iertarea voastră sau nu. E, cum nu? Stai liniștită, pe moment se agită, se înfierbântă, dar după aia le trece, mai ales când te au în față pe exact tine, Alexandra. Deci acum ne mărturisești povestea? Da, sigur că da. Dar vino și pe steluță. Eu am fost și sunt în continuare extrem de îndrăgostită de un tânăr care
din păcate, să spun așa, a rămas fără vedere din pricina unui accident prin care a trecut, da, așa este, dar eu consider că frumusețea izvorăște din interior și tocmai de aceea am fost invitată, tocmai de aceea am fost n-am înțeles. Să nu furi textele, da. Să spui altceva. Asta sunt mesajele mele către public. Nu știu, nu prea am fost atentă la mesajele tale către public. Stai că vorbim mie de acum, Adina, termină. Acum îmi spuneam povestea. Mulțumesc pentru intervenție. Da, și am fost invitată la unul dintre un conac de-a lui să servim o cină. Foarte frumos și interesant, Alexandra. Nu știu dacă i-ai furat textele, te rog, Pesteluță. Nu știu dacă i-ai furat textele Nadinei sau nu, așa ți s-a părut? Da, eu am intrat în această competiție tocmai cu acest text și asta este motoul cu care eu încerc să defilez aici. De asta am spus că să nu furați identitatea. Scuze-mă, Nadina, că te întrerup. Ți se pare că eu încerc să mă inspir? Ți se pare că reprezinți o sursă de inspirație? Am făcut o remarcă, observație. Am înțeles. Te-ai linșită, că nu m-am supărat. Îți mulțumesc. Păi e surprinzător pentru că până acum tu, Alexandra, erai o sursă de inspirație pentru celelalte fete. Acum văd că te inspiri tu de la Nadina. În niciun caz acest lucru. Eu mă consider originală și consider că ceea ce am spus și ceea ce am afirmat atât în emisiune, cât și în culise și în alte contexte a fost total diferit față de ceea ce au spus celelalte concurente și îmi susțin cu tărie acest lucru. Mm-hmm. Dar n-a contat clasamentul pe care l-ai văzut în gală, nu? Ba da, a contat clasamentul, la fel cum a contat pentru mine, consider că și pentru celelalte colegi a contat foarte mult, pentru că eu cel puțin, și vorbesc în numele meu, dar cred că și celelalte pot să confirme acest fapt, eu nu am investit bani în voturi, nu m-am votat singură și... Dar cine ar fi făcut asta? Eu consider și în opinia mea, subliniez, în opinia mea, consider că Nadina a făcut acest gest pentru că nu a avut un impact asupra publicului și asta se reflectă și în postările de pe Instagram și în alte medii din social media și este părerea mea și o susțin. Hai să vedem cum arată și ținuta de astăzi. Nadina? Îmi place colierul de la gât. Mulțumesc. Este de efect. Și rochia, nu știu, este o rochie neagră, simplă. Da, este o rochie neagră pe un stil mai gotic, ca să spun așa. În schimb, îmi place foarte mult machiajul. Adică astăzi ai un machiaj care mulțumesc te avantajează frumos într-o anumită măsură. Și coafura îmi place. Îți mulțumesc, apreciez. Părerea ta chiar contează pentru mine în acest context. Ia auzi. Mulțumesc, o să votez. Eu pe Alexandra o să votez când va candida la ce... La ce va vrea ea, noi o vom vota, nu? Da, perfect. Da, dar da, până da. Atunci, hai să analizăm ținuta Alexandra în fața juraților. Bună, Alexandra, până afară de faptul că... găsești ceva în fiecare ediție de făcut sau de zis să ne lași fără cuvinte. Ținuta de astăzi îmi place foarte mult. Dacă renunți la curea. Mulțumesc. E bine, ești mulțumită azi. Sunt foarte fericită. Bine, asta vreau să fii, mă, să fii fericită, mă. Alexandra, ești foarte frumoasă cu părul și machiajul așa. Îmi place că ai accentuat talia, dar nu văd cureaua asta, nu mi se pare potrivită. Da, probabil că nu era cea mai potrivită. Da, nu mi se pare că mărgerele sau colierul pe care îl poți la gât sau nu știu dacă e prins de rochiță, nu mi se pare că se potrivește foarte bine cu ciocatele pe care le porți, adică nu văd ciocatele în combinația asta. În schimb, îmi place părul, make-up-ul și rochea. Mulțumesc! Începând cureaua și ciocatele. Da, mulțumesc frumos! Beauty-ul din seara asta este unul excepțional. Cred că cel mai bun de până acum. Mă refer la coafură și la machiaj. Îmi place dantela asociată cu ceva prețios la gât și, mă rog, cu niște încălțări. Uite, ciocatele, într-adevăr, nu merg foarte bine cu colierul, ciocatele astea. Dacă erau alt tip de ciocate, era și mai bine. Dar poate simple, mai masive, așa. Dar, per total, este un lux surprinzător și care îți vine foarte bine. Doamne, Iisuse Hristoase! Mai ai hopul cel mare. Nu uita! Da, acum este acum. Ei, na, cum e acum? Dar de este ce? Momentul suprem. Ei, lasă vrăjeala asta. Tu știi că cu mine nu ține vrăjeala asta. Ce înseamnă vrăjeală? Nu știi? Ce faci tu tot timpul cu noi aici? Asta înseamnă vrăjeală. Uite ce faci acum. Înțelegi?
Deci, e o rochie frumoasă, nu sunt foarte dat pe spate acum, dacă n-am văzut multe ținute frumoase la tine, într-adevăr, de aceea colegii nu-i apreciază danteluță suflecată pe aici, troflocită pe aici puțin și cu flăș cu un dita mai pandantivul pe gât. Într-adevăr, zona capului este superbă, ți-ai făcut buclele alea frumoase, undulele alea frumos, ai o față frumoasă, niște ochi frumoși. Dar restul mie nu-mi place, deloc, absolut deloc. Nici nu ai asortat bine ciocatele, așa cum au spus, s-a spus deja, ciocatele, cureaua, rochia în sine nu e frumoasă și cu fleașca aia mare. Nu? Îmi pare rău. Îmi pare rău că de fiecare dată... Lasă. De fiecare dată el ce? Este așa foarte azi. Lasă. Poate îl îndupești data viitoare. Azi, bravo, ai stil, Alexandra. Mulțumesc. Alexandra scoate ciocatele și curea în rest, bravo. Mulțumesc. Du-te, fetițo, la conac, liniștită. Liniștită. Bravo. Mulțumesc. Liniștită, vorbește și cu cei de acasă. Dragii mei, eu vă iubesc pe voi foarte mult și am încredere că mă veți vota și că nu mă veți priva de voturile voastre. Votați indicativul 4 la 1206. Cu pic. Mulțumesc, Alexandra! Tot vouă celor de acasă, vă reamintesc și eu faptul că emisiunea noastră este una înregistrată, așa că toate voturile pe care le oferiți concurentelor în această săptămână, noi le vom lua în considerare în momentul înregistrării ediției de gale de săptămâna viitoare. Vă mulțumesc și vă invit să consultați regulamentul pe www.canalde.ro. Bianca, ești pregătită? Ai făcut ochii mari, ținuta de păpușică? Hai să vedem dacă va fi apreciată sau nu. O piesă, o piesă, că o piesă. Și noi cântam aici. Eu o piesă, adică, sau ce? Tu o piesă, piesa, o piesă, eu o piesă. Și Bianca, o piesă. Da. Și Bianca. De piesă. De piesă, bravo. Ce faci, draga mea, tu astăzi? Puțin așa... Amețită. Amețită. De la ochelarii aia te-o fi luat. Tocmai ce m-am trezit într-un vis foarte ciudat, Ilinca. Unde erai? Într-o altă lume și mi-am visat alesul pe care îl cheamă Macaron. Macaron? Da, și când m-am trezit așa, cu plapuma, cu pernele, pe mine, cu totul, pe mine. Și m-am trezit și cu această mică patiserie în mână. Mi s-a spus așa la ureche, un vânt mi-a venit la ureche și mi-a spus... Un vânt la ureche? Așa, hai, bă, macaronul ăsta vezi că e cam... dacă așa din prima un vânt... Și mi-a spus, am aici 7 macaroane, macaruns de astea. Ai sau n-ai? Și a zis în felul următor, 7 este cifra magică a universului. Da. Și a zis că după ce o să le împart, fie mâncate, nu, că o să le dau eu. După ce o să fie mâncate, o să apară și prințul care este preschimbat în acest macaron mic. Păi, măi, Bianca, tu nu aveai un ales, un prinț deja al sufletului tău? Acum cauți altul? Te-ai săturat? N-a caut eu, a apărut în vis. Păi, da, știi cum e, dacă nu-ți trebuie, nu duci la finalizare regulile. Ești curioasă. Așa, acum trebuie să luați câte un macaron, pentru că nu mi se îndeplinește vis. Poți să începi eu prima? Mai bine să ne dea de la început, că după dacă nu e aproape stil, nu ne mai dă. Vrei să ne îndulcești înainte de a da stele? Nu, îți dai seama. Așa, 4. Trebuie să fie mâncate toate ca să vedem mâine ce se întâmplă. Mâine ce se întâmplă. Vine. Acolo. A, și ăștia sunt bodyguards-ii mei. S-au preschimbat și ei. Cele două păsări flamingo. De unde ai cumpărat ochelarii că-s curioasă? De la magazin de copii? Nu, din Spania, de pe o faleză. A, ce tot achiziționezi tu de prin lumea asta unde ajungi. Mi s-a părut foarte, foarte interesant și... Da. Hai să vedem dacă s-a apreciat. Valeria, îmi place foarte mult gentuța. Este
Este foarte frumoasă. O mică, o mini paltiserie. Frumoasă. Da. De acolo au apărut și astea. Ce să le fac? Îmi doream în zona capului, poate ceva mult mai inventiv, poate mai tot inventiv, ceva. Mai inventiv, mi se pare deja foarte mult. Dar e mult pe machiaj. Partea... Îmi place machiajul ei. Ce să-i fac mai mult? Foarte mișto. Așa m-am trezit, Valeria, eu așa îmi prind părul în fiecare seară și așa m-am trezit, ce să-i fac? Ok. Chiar nu... îmi plac încălțările, sunt foarte deosebite. Așa îmi place lucrul tău astăzi, chiar îmi place. Vreau să avem parte de 4 calificative pozitive. Haide! I want you! I want you! Prințul, Moș Crăciunul care mi-a făcut mie cadou astea, ți-a cântat și ție și ție la nuntă. Oh, ia-o pe asta. Mi-a cântat și mie și la nuntă? Da, la amândouă. Mie la nuntă mi-a cântat Pepe. Un saxofonist, nu cred că e draga cazul. Mea. Nu vorbești de Pepe. Cine? Un saxofonist. Saxofonist? A, saxofonist. Din la amândouă. Din Diana Matei și Cleante? Nu. A, saxofonistul de la început care cântă cover-ul. Gata, domnule, știu. Bine, hai să comentăm ținuta atunci. Da. Nu-i rea. E adevărat că e puțin cam încărcată. Chiar dacă e foarte frumoasă și piesele sunt frumoase, îmi plac toate piesele, e puțin cam încărcată. Janta este splendidă. Haina este așa și așa, dar tot îmi place. Bianca, dragă! Ce mai dragă? Asta m-a luat! Ai văzut? Mă, ne-ai băgat tu ceva în prăjiturile astea. Dar chiar mă faci... Da. Să încep cu ce-mi place. Îmi place toată nebunia asta de pe tine, deși mi se pare... puțin cam are încărcată. Și spatele așa cumva mai... Cumva pot să înțeleg și cred că se încadrează foarte bine în povestea ta. Geanta este foarte drăguță. Adică mi se par foarte multe elemente, știi? Atrage atenția cu prea multe chestii. Mi-aș fi plăcut ca geanta să fie piesa de rezistență în toată ținuta ta. Așa cumva am furat ochii și jacheta pe care o port sau ce este. În zona picioarelor, eu am să spun, mi se pare că acești ciorăpei... mi îngrajă puțin picioarele. Da. Voiam să-i ridic mai sus, dar că nu mi-a plăcut. Păpușistici. Mi-a plăcut, sincer. Uite, chiar am încercat asta. Nu te avantajează foarte mult. Mi-a plăcut să-i ridic mai sus. Nu, lasă-i cum era. Adică chiar nu mi-a plăcut. Nu, lasă-i cum era. Nu, mi-a plăcut. Hai să... Așa. Ne-ai indulcit. Ținuta cumva se încadrează în tema ta, adică pot să o înțeleg. Deși mi se pare puțin aglomerată. Mie mi se pare ăsta cel mai potrivit context pentru a prezenta genul ăsta e geantă. Mi se pare un look funny, un look amuzant. Chiar, uite, dacă stau să mă gândesc, dacă m-aș întreba cineva cum vezi geanta asta, trebuie să recunosc că aș fi avut așa o mică, mini dilemă. Tu ai găsit piesa potrivită pentru genul ăsta e geantă, încălțările potrivite până și ciorapii care au fund aia acolo. Da, da. Albastru e pe ploape, adică, bref, tot ce ai făcut mi se pare o chestie funny, amuzantă, ce-ți vine foarte bine. Păi, calificat... Ciorapii am dintr-o gală în care am fost la Iuliana, ceva de genul. Bianca, nu mai vorbi acum, trebuie să renunți când ești în top, știi, când ești în vârf, trebuie să... Bravo, stil! Stai! Bianca, bravo, stil! De la prăjituri! Bravo, stil! Quac, quac, quac! Ești ok? Eu mă încadrez în povestea ta. Ok. Mai fă așa. Este! Ai luat! Go, go! Mulțumesc. 4 stăluțe, Bianca, felicitări! Spune-le celor de acasă, indicativul! Bună, dragii mei! Doar voi mă puteți ajuta să fiu pe cele mai înalte culmi. Momentan sunt prin voturile voastre, dar vreau să ne menținem acolo, așa că trebuie să fim o echipă puternică și votați 6 la 1206. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Și acum, din nebunia asta și veselia asta, a venit momentul pe care nu-l așteaptă nimeni. Nici voi, dar credeți-mă că nici ei, pentru că dau o dificilă alegere de făcut. E momentul în care vedem cine este propunerea
de astăzi pentru eliminare. Dacă aveți nevoie de ajutor, pot să vă spun atât, că Valeria și Ilinca nu au primit nici o stea. Valeria, așa, și Ilinca, sunt una lângă alta acolo. Aha. Deci, astăzi, nominalizarea noastră este Eliza. Ok. Îmi pare tare rău, Eliza. Și mie. Stai liniștită, nu e totul pierdut. Vă spun asta la finalul fiecărei ediții. Contează mult apariția voastră din fiecare ediție și, bineînțeles, gala. Fetelor, vă mulțumesc tare mult pentru astăzi. Hai, că a pus zâmbetul pe buze. Mâine avem din nou o zi importantă. Le mulțumesc tare mult și colegilor mei, dar și vouă celor de acasă. Votați-vă concurenta preferată. Și nu uitați că suntem activi și pe Facebook și pe Instagram. Nu mai vin. Vă pup și vă iubesc. Pa!